sâmbătă la ProTV Internațional. În România și peste hotare și o să vă spună niște lucruri de o să rămâneți mască. Deci vreau ca toți acești băieți de băieți, polițiști, procurori și toată lumea să-și facă datoria. Nu întâmplător au fost găsite elemente, adică bucăți din haine, din haina Elodiei acolo la cimitir. Nu întâmplător s-a ajuns la acest cimitir. Vă zic, nimic nu e întâmplător în acest caz. Dar văzând că trece un an și justiția, organele de anchetă nu-și fac treaba, atunci mulți au hotărât prin OTV să transmită opiniei publice că ei cunosc mult mai multe lucruri și s-au săturat de scârbă de cum merge această anchetă care vrea să mușamalizeze. Vreau să le atrag atenția, ministru Cen. Domnilor dragă, nu e vorba de poliție în general ca instrument care apără legea. E vorba doar de o persoană, Cristian Cioacă, care întâmplător este polițist. Luând în brațe pe Cioacă și pe complicii lor, nu fac decât ca să accentueze această stare de neîncredere a populației României în poliție. Are cineva interesul acesta? Președintele României are interesul ca, vezi, Doamne, lumea să-și pierdă încrederea în instituția prezidențială că nu face nimic, că SPP-ul nu face nimic, că Ministerul Public nu face nimic. Așa percepe populația și noi arătăm că așa se întâmplă, din păcate, ca și în alte cazuri. Nimeni nu are de câștigat din tragerea pe dreapta, ca să zic așa. Totul sau nimic. They turn the hot water off in the showers, all right? Poliție. Azi noapte, peste 40.000 de oameni au protestat față de decizia guvernului de a relua importurile de carne de vită din Statele Unite. Demonstrația a degenerat în adevărate lupte de stradă. Decizia executivului este extrem de nepopulară, dar președintele Lee este decis să o pună în aplicare pentru a evita un război comercial cu Statele Unite. Un acord I don't speak English in English. Cromwell has become a colossal. Instinctul. De partidul scor, asta e. Să facem noi o anchetă jurnalistică cu adevărat, o să o facem în bus.
handle it. So you're shaking that thing like who's the ish with the look in your eyes. To being a Hollywood hottie. Well, I'm always looking for something better. I mean, let's face it, who wants to settle for less when they don't have to? Follow straight or down. Forget happily ever after. Here's the cruel reality of Hollywood. Girl meets boy, girl dumps boy, and trades up to someone hotter. Which Wheeler dealers will bargain their way into our top three? Beverly Hills Ferrari dealer. No competition, I crumble, I mean I can't be stopped. I will not quit, cause... Delicios de agresive. You more to go. I see gelati. Very, very much. And give him the power to fly. Oameni, aceștia sunt atacați. I was the reason. Plus Egypt, plus the five permanent members of the Security Council. That could be activated. Efficient technologies, rather than asking producers to... Zici, la Național TV. Neața Națiune, trezește-te și... Anyway, you see, I love, that's proper. There's none of that rock. You even see Daniel Bedingfield there. Mâna din prima zi și de la pre- The storm that flight 242 flew into was a monster. Why had a crew so familiar with weather in the south flown headfirst into it? Weather radar sends out radio waves. Rubbish. The head ground passed or failed. After weeks of day shifts, the whole crew had 4 days off to prepare for working nights. The sea crew rule is that shift change is celebrated Kalgoorlie style. You're not allowed to go home and have a shower. You've got to go out in your... Thanks, sir. Is the solution of this case? You both were... We just have to go through the gate together. You and me. Human to human. Maybe a little Kimura thrown in. Stolen. Well, there's a chance that whoever stole it is also the murderer. Do you know who that is, Mr. Liberti? I got a news flash for you. You never had any to begin with. That's right. Keep it coming. Keep it coming. I am so far from finished with you, you son of... Too hard with a... To his own car. There are lots of fun things to do. She's beautiful. What's her name? Special din Occident și care invadează fărișoarele noastre frumoase, liniștiții, pașnici, așa, și mai ales tineretul. Și când care este două, cred că sunt două arme, ca să zic așa, cu care antivist sau știu, ne atacă, ne îngrădește, ne lovește tineretul în special și chiar și oamenii bătrâni. Dar spuneți-mi un lucru, înainte de 89, ca să zic așa, în timpul odiosul, cum mi se zice, nu existau sectele astea? Existau astea anumitele secte oarecum recunoscute, intrate oarecum în istorie, sectele numite neoprotestante, care... Enumerați-le. Care sunt mai puțin violente, să zicem așa. Neoprotestante sunt următoarele, adventiștii, baptiștii, evangheliștii și penticostalii, care erau pe atunci recunoscute. Și nerecunoscute... E, niște fonduri pe care trebuie totuși să le strângă. Și ce presupune de păsarea unei mărți cu ce ape? Avem toate de actele, dar sunt la șefa, o să vină în 10 minute. Nu, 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 să nu aveți voie să ieșiți cu marfa de nicăieri, să mergeți undeva cu ea, atât timp cât nu aveți...
particule. Erați la Costinești și nu la Bacău, domnul, despre vreau să cadă dispărut. Nu, domnul Deaconescu, vă spun sigur. Vă spun sigur că nu eram la niciun Costinești. Și acolo în Bacău. Noi, după ce am tăiat moțul la copii...